Bine ați venit din nou, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre arhetipul peștilor, ultimul arhetip de pe harta noastră natală. Sunt foarte curioasă să vedem cât subscriber mai pierde o mână după ce vom vedea această explicație, după ce vom explica acest arhetip, pentru că am observat surprinzător că au plecat foarte mulți de pe canal de când am început să postez aceste arhetipuri. Eu mi-asum ceea ce spun pentru că știu că nu este, hai să spunem așa, nu este digerabil ceea ce auzim. Niciunul dintre noi nu vrem să acceptăm ideea că există în noi aceste două tipuri de manifestări în fiecare arhetip în parte. Oricum, astrologia nu este înțeleasă, hai să spunem, într-un mod psihologic. Astrologia în România, cel puțin, se folosește doar ca, cum spunem, doar ca predicție, da? Lumea este curioasă doar să afle ce se întâmplă, domne, cum vin planetele, ce o să-mi aducă, ce nu o să-mi aducă. Sunt foarte mulți care zic: Doamne ajută să se schimbe ceva în viața mea. Nu se va schimba nimic în viața nimănui atâta timp cât noi nu facem lucruri, atâta timp cât noi nu ne cunoaștem. Scopul meu, așa cum am spus de la început, cu acest curs de astrologie este pentru a ne autocunoaște, a ști ce zace în noi, în fiecare, hai să zicem, arie, într-un fel sau altul, pentru că fiecare arhetip se află într-o anumită arie. Când spunem arhetip pești, poate fi vorba despre uh, acel, nu știu dacă să o numesc putere într-un fel sau altul, dar vorbim despre um, acel mistic vindecător și, nu știu, terapeut și persoană empatică, da, pe care o avem fiecare dintre noi în interiorul nostru. Unde se manifestă acest arhetip? Într-o anumită arie și le vom vedea mult mai pe larg când voi explica casele astrale. Însă, bun, hai să vedem. Eu mi-asum să vedem câtă lume mai pleacă de pe canal după ce vom termina acest material. Arhetipul peștilor este un arhetip mutabil, deja ne-am obișnuit probabil, da, cu faptul că vorbim despre o energie adaptabilă, o energie mișcătoare, o energie duală. Mutabilitatea are legătură cu dualitatea și apă în acest caz, adică partea noastră emoțională. Apa reprezintă tot ceea ce simțim sau tot ceea ce, mă rog, sentimentele noastre și senzațiile noastre interioare. Așadar, vorbim despre o energie schimbătoare de apă. Când am văzut Scorpionul, când am văzut Racul, am văzut alte, hai să spunem așa, manifestări ale apei în interiorul nostru, da? Cu Scorpionul am văzut partea bestia din noi, cum am spus, însă și partea pozitivă, să nu uităm că acolo nu am vorbit doar despre bestie, dacă doar asta s-a înțeles, nu este problema mea, fiecare înțelege și pune mesajele cum crede că, na, cum crede. Când am vorbit despre rac, la fel am vorbit despre apă, însă în acel material nu am vorbit despre dualitatea apei, da, cu toate că vorbim despre anumite schimbări interioare, nu schimbări, senzații schimbătoare, mă refer, pentru că racul este guvernat de lună și acolo vorbeam de anumite, um, hai să spunem, predispoziții sau dispoziții de schimbări emoționale. Aici vorbim nu despre o predispoziție schimbătoare din punct de vedere emoțional, ci vorbim despre este și nu este în același timp, da? Despre acea dualitate. Um, Semnele de apă arhetipurile de apă, pardon, au în comun, da? Au în comun tot ceea ce ține de partea noastră emoțională.
Când vorbim despre mutabil, arhetipul peștilor are în comun cu energia, celorlalte, um, arhetipuri mutabile, adică Fecioara, um, Gemenii și, Săgetătorul, da, pentru că acolo avem mutabilitate, acolo avem adaptabilitate sau dualitate. Energie yin, feminină, receptivă, vorbim despre acea receptivitate emoțională, din nou tot ceea ce înseamnă apă înseamnă receptivitate, da, înseamnă feminin. Guvernat de Jupiter și Neptun în acest caz, avem acest arhetip. Jupiter, am vorbit despre planeta Jupiter un pic când am descris arhetipul Săgetătorului, am spus că este o planetă care are desenată un ochi pe ea, da, planeta fizică, se vede când vedem o fotografie de la NASA, se vede acel ochi, da, simbolic vorbind. Planetă, cea mai mare planetă din univers, planetă care ne dă acea viziune, însă este o planetă fiind cea mai mare din univers, încercăm să o metaforă potrivită pentru Jupiter este no limit, ok? Pentru că și cu Jupiter vorbim despre excese. Jupiter este considerată planeta marelui benefic. Atenție cu acest mare benefic, pentru că marele benefic poate aduce foarte multe lucruri bune, însă aduce în exces, indiferent că sunt bune, indiferent că manifestarea lui este bună sau nu, excesul este la el acasă când vorbim despre planeta Jupiter. Așadar să nu uităm această caracteristică pe care i-o dă peștilor, da? Pe care i-o dă arhetipului pești, această planetă Jupiter. A doua planetă care guvernează acest arhetip este Neptun. Neptun este planeta care în noi, da, manifestarea energetică a lui Neptun în fiecare dintre noi, acolo unde avem peștii pe harta natală, este una de nebuloasă, este una de totul există și nu există în același timp, este una de iluzie. Nimic nu pare ceea ce este cu Neptun. Putem să încercăm să vorbim despre Neptun cât vrem noi, indiferent cât de mult am încercat să punem în cuvinte energia neptuniană, niciodată nu va fi suficient sau nu va fi în totalitate, să zicem așa, completă, da. De ce? Pentru că Neptun este zeul oceanelor și a mărilor. Acolo unde nici măcar nu știm unde este fundul oceanului, um, nu știm, pentru că nu există, da? Știm foarte bine că teritoriul oceanic este foarte greu de explorat. Nu există încă niciun fel de mașinărie care să poată să coboare până în fundul unui ocean cu adevărat. Au fost foarte multe intenții de a se fabrica, am văzut și eu foarte multe documentare în legătură cu asta, au încercat să fabrice foarte multe, nu submarine, că nu știu cum să le numesc, mă rog, mașinăriile astea care să poată să ajungă la fundul unui ocean și nu au reușit. Așadar, trebuie să rămânem cu această metaforă a lui Neptun, care îl descrie foarte bine, unde nu există, unde totul există și nu există în același timp. Indiferent că se ajunge sau cel puțin când au încercat să construiască, o mașinărie din asta în care să ajungă la cât mai multă profunzime într-un ocean, da, au ajuns până la, hai să zicem, nu știu, 30, 40 de metri, 100, habar n-am, nici nu contează. Acolo deja e întuneric, nu mai există, lumina soarelui nu pătrunde. O altă metaforă pe care trebuie să o ținem foarte mult, să ținem cont de ea foarte mult, pentru că știți că eu zic mereu, soarele reprezintă conștiința noastră, însă nici conștiința noastră nu este capabilă să vadă în întuneric. Cu Neptun ne ghidăm doar
hai să spunem, intuitiv sau doar prin, am scris eu aici, vise, simboluri și senzații. Nu avem nicio șansă să punem punctul pe I când vorbim despre Neptun, ok? Bun. Funcția acestui arhetip în interiorul fiecăruia dintre noi este de a dilui limitele ego-ului nostru. Dizolvarea ego-ului este funcția, da? Însă, atenție că dizolvarea ego-ului nu înseamnă renunțarea la ego-ul nostru. Aici este unde în acest arhetip ne înșelăm amarnic să credem că iubirea trebuie să fie necondiționată sau că iubim sau că trebuie să iubim necondiționat, pentru că aici vorbim despre, în acest arhetip, emoția sau, hai să spunem, dăruirea, pentru că eu am scris aici oferire, dar e vorba despre dăruire, da? Ne dăruim și ne oferim în totalitate, însă confundăm această dăruire și oferire și uniune sufletească cu ceilalți, o facem în totalitate, da? Are funcția de a ne oferi sau a ne umple de compasiune, da? Și de a ne dilui limitele ego-ului nostru, însă confundăm, pentru că totul este și nu este, dragii mei, vreau să rămână foarte clar, totul este și nu este în acest arhetip, da? Totul poate fi o iluzie. Iubirea universală, pentru că acest arhetip vorbește despre iubire universală, vorbim despre a mă uni cu totul. Eu sunt una cu tot ceea ce am în jurul meu, persoane, lucruri, nu știu, nu contează, da? Sunt una cu totul. Asta este verbul, dar asta nu înseamnă că eu trebuie să renunț în totalitate la mine, la ego-ul meu, pentru că ego-ul meu nu face altceva decât să mă nu are altă funcție decât să mă protejeze, nu are funcția să mă facă să ajung, vai, cine mi eu, da, să devin arogantă. Nu e despre asta cu ego-ul sănătos. Ego-ul nesănătos, da, arată această aroganță și narcisism și așa mai departe, însă nu este despre a-l dilui pentru a-l pierde, este pentru a înțelege că noi suntem unul cu ceilalți, însă nu în iubire necondiționată, adică fără condiții, pentru că e o mare problemă cu a se înțelege iubirea asta necondiționată. Ce înseamnă iubire necondiționată? Din punctul meu de vedere, eu întotdeauna zic ceea ce spun din punctul meu de vedere. Cine nu este de acord, nu am niciun fel de problemă, dragii mei, da? Iubirea necondiționată a fost propovăduită din religie. Da? Ajungem din nou la religie. Și în acest sens zodiacal vorbim despre foarte multe legături cu religia. Nu am scris pe nicăieri, însă, mă rog, am scris mistic și așa mai departe. Hai să punem aici religie. Ui, ca să nu uit, da? Nu pentru altceva. Că cine știe, poate mă mai inspiră să mai zic ceva. Religie. În religie se spune, sau mă rog, în Biblie este un pasaj care spune: iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Însă acolo e ca și cum, da, eu sunt unul cu toți, cu tot ceea ce există în jurul meu. Însă nu s-a explicat adevărata esența acelei fraze, sau cel puțin noi am înțeles-o așa, mot-a-mo, am luat-o ca la, da, cuvânt cu cuvânt. Iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Ca pe tine însuți înseamnă să ai acest ego sănătos, în care, bă, e clar că dacă tu
îl iubești pe celălalt necondiționat, adică fără nicio condiție, adică tu poți să-mi faci ce vrei mie, tu mă poți călca în picioare, poți să îmi iei inima și să faci ce vrei cu ea, poți să habar n-am, da? Necondiționat înseamnă fără condiții. Dacă eu nu pun nicio condiție, că a nu pune nicio condiție nu este egal cu a avea așteptări. Este o mare diferență din nou. Dacă eu te iubesc indiferent ce-mi faci, despre ce vorbim, ca să fim corecți, da? Despre ce vorbim? Vorbim despre faptul că nu ies din viața asta nefiind o victimă. Tot timpul voi fi victimă pentru că eu iubesc necondiționat. Trebuie să învățăm ce înseamnă cu adevărat iubire universală. Sunt capabilă să iubesc pe oricine și orice până când ajunge să, așa cum spun mereu, să-mi încalce teritoriul sau să-mi încalce niște limite. Și ajungem din nou la limite, pentru că pe lângă faptul că vorbim despre un semn zodiacal mutabil, care vorbim despre schimbare, da? Despre dualitate și sărit dintr-un loc în altul, din punct de vedere emoțional, da? Adică no limit. Jupiter este o planetă excesivă, cu o energie care ne aduce o energie excesivă în acest semn zodiacal, din nou no limit, și Neptun, care are de văzut cu a dilui sau a dizolva, dacă vreți, granițele, da? Granițele care să ne facă să fim unul cu tot ceea ce ne înconjoară. Așadar, vedem no limit, no limit, no limit, fără limit aici. Foarte complicat să acceptăm ideea că unde avem peștii pe harta noastră natală suntem no limit, da? Știu, nu am ce să zic, nu am inventat eu lucrurile astea, astea sunt de mult pe piață. Doar că, insist, în România nu se vorbește despre lucrurile astea, în România doar se fac predicții aiurite. Mai departe, compasiunea de care suntem capabili în acest semn zodiacal poate fi una destructivă de foarte multe ori. De ce? Este foarte ok să fiu, hai să spun așa, să simt compasiune față de semenii mei, bineînțeles. Este foarte ok să simt iubire. Eu cred în iubire, eu cred în iubire, eu cred în lume, eu cred că lumea se poate schimba, persoanele se pot schimba, pentru că vezi tot felul de comentarii în anumite locuri în care zice nimeni nu se schimbă niciodată. Ba da, dragii mei, ne schimbăm atâta timp cât vedem că nu ne place cum suntem, ne schimbăm, atunci ne schimbăm. Sau când viața ne dă tocăniță peste tocăniță până ne săturăm și zicem mai vreau și o ciorbă, da? Și atunci începem să facem ceva. Însă, ca să ajungem până acolo, trebuie să doară cu draci. Dar omul se schimbă. Eu cred în iubire, cred în schimbare, cred în multe alte lucruri, pentru că le-am experimentat oricum. Mai departe, cu ce vine? Da? Spuneam, pot să fiu iertătoare, pot să fiu caldă, pot să fiu, nu știu, să-mi fie milă sau, mă rog, să am compasiune față de cineva care suferă, însă mi ieșea în spaniolă, trampa, capcana compasiunii, da, este că din nou vorbim despre această victimă, despre foarte multă deziluzie, despre foarte mult sacrificiu, pentru că trăiesc în acea energie în care cred că eu sunt salvatorul. Da, salvatorul este foarte... Salvatorul. Mă sacrific pe mine pentru că am foarte multă compasiune. Vai, mi-e milă de ăla care cerșește,
mi-e milă de nu știu cine care a trecut prin nu știu ce dezastru sau da, normal că mi-e milă și normal că încerc să ajut, însă când văd că acela cu care eu sunt foarte, foarte compasiv sau, mă rog, am foarte mare compasiune și, continuă să mă deziluzioneze, să mă dezamăgească. În ce sens? Pentru că aici e no limit, pentru că eu sunt unul cu tot și pentru că eu confund iubirea cu iubirea necondiționată, ajung să fiu tot timpul dezamăgit și să mă întreb, sau nu mă întreb, poate că da, unii ne întrebăm și zicem: "De ce, Doamne, că eu fac atâta bine? De ce, Doamne, mie mi se întoarce numai, nu știu, dezamăgire sau altele, da, numai probleme din partea celui care l-am ajutat. De ce? Pentru că eu ajung în acea energie de sacrificiu imens în care zic asta e crucea mea, eu într-un fel sau altul exagerez această energie de salvator. E o problemă cu salvatorii și unde avem peștii pe harta natală putem să cădem foarte mult în această capcană de a fi salvatorul celorlalți. Nu suntem nici Mesia, nici nimeni ca să putem să ne etichetăm ca salvatori. Ăla este hai să-l numim un ego spiritual, ăla este un, nu știu, o aroganță într-un fel sau altul, pentru că nimeni pe această planetă nu a venit să salveze pe nimeni. Eu sunt unul cu tot până când eu văd că sunt tot timpul dezamăgită, deziluzionată, da? Când văd tot timpul că eu cad pe locul 2 ca victimă, când eu mi-am dizolvat toate limitele ego-ului meu și eu mă anulez practic, da? Mă anulez, aici am scris anulare, mă anulez pe mine ca să fii tu bine, dragă altă victimă a vieții pe care eu încerc să o salvez. Este foarte fină în acest arhetip cu Neptun și Jupiter, guvernatorii, este foarte fină această linie în care ne credem că um, sau nu că ne credem, ne luăm, ne punem un titlu, o etichetă de asta e crucea mea sau vreau să nu pot decât să ajut. Sunt o persoană minunată, inimoasă, care nu pot, mor, mi se rupe inima, plâng cu celălalt și îmi distrug viața alături de el și toate aceste lucruri pe pozitiv, toată această empatie, da? Care zace în noi în acest arhetip ne duce la pierzanie mai repede, da? Nu ne duce la nimic bun, pentru că ne dizolvăm în celălalt. Mă diluiesc în tine, mă diluiesc, nu, diluiez, probabil că e corect. Bun, mai departe. Am așezat un pic laptopul că mi s-a părut că nu se vedea întreg tot cadrul ăsta. Bun. Pe pozitiv, acest arhetip vorbește despre o intuiție și o receptivitate extraordinară, da? Cu toții, fiecare dintre noi, unde avem pești pe harta natală, intuiția este inexplicabilă sau ceea ce simțim acolo, da, tot ceea ce percepem este un soi de senzație pe care nu înțelegem, un soi de informație pe care nu o înțelegem, nu știm de unde vine, însă știm că este, știm că e așa, într-un fel sau altul. Vorbim despre foarte multă, așa cum am spus, sensibilitate, compasiune, acolo unde avem pește pe harta natală, într-atât încât suntem capabili să ne unim celuilalt, da? Să ne oferim pe tavă, din punct de vedere emoțional, apă, ne oferim pe tavă până când putem ajunge să ne anulăm pe noi înșine. Suntem extrem de empatici,
Hai să spunem că iubirea cumva este, uh, numărul unu, da, să-i zicem. Vorbim despre o putere psihică. Aici am scris misticism și spiritualitate. Este, hai să spunem, această combinație de cuvinte, de unde vin. Psihismul vine de la psihic sau psihologie. Acolo unde avem pești pe harta natală, suntem capabili să fim, hai să spunem, psihologi. De unde? De la Neptun. Neptun, semnul sau nu semnul, simbolul lui Neptun este sau arată cam așa. O cruce care ne arată ceva, hai să numim, uh, care se, nu știu, ceva concret să spunem, da? O cruce, știm, nu? E așa. Crucea reprezintă într-un fel sau altul uniunea între ce vine de sus din neant, din univers, numește-l cum vrei tu, care se materializează, crucea înseamnă materializare, se materializează în 3D, dacă vreți. Iar această pâlnie, care arată ca o pâlnie, da, acest simbol al lui Neptun, este, într-un fel sau altul, să spunem, cunoașterea prin simboluri sau prin psihic. Acest simbol este folosit, cred că explică în psihologie și litera psi. Litera psi, știm, vine de la greci și este legată de psihic și influența lui Neptun prin acest simbol ne arată faptul că acolo unde avem peștii pe harta noastră natală sau unde se află Neptun, bineînțeles că și asta este valabil, acolo avem puteri nu psihologice, nu puteri, acum să nu mă înțelegeți greșit, că nu vorbim aici despre puteri. Da, există foarte multe persoane care au activat sau au multe planete în zodia peștilor, care, într-adevăr, vorbim despre puteri paranormale. Putem să vorbim despre persoane de genul ăsta. Eu am scris aici, mediums, da? Pot fi persoane care, pur și simplu, primesc într-un mod fără număr așa, da? Fără limite, primesc informații alte uh, din alte surse, necunoscute, nevăzute, pentru că aici este despre nevăzut și neînțeles, și pot materializa, pot pune în cuvinte acea informație pe care eu o primesc. De aia se numesc mediums. Vin, nu știu, traduc simbolic ceea ce ei văd de dincolo, traduc în lumea reală. Nu este ușor să explici acest arhetip, nu este ușor să explici casa 12 care este legată de acest arhetip, nu este ușor să explici energia lui Neptun pentru că este totul și nimic în același timp. Și nu se poate înțelege decât atunci când avem această pâlnie, da, deschisă, ca să captăm informațiile pe care acest arhetip le poate transmite în noi înșine. Misticismul este și el o altă, hai să o numim o altă putere, dacă vreți, între ghilimele de rigoare, în ceea ce privește acest arhetip. Tot ceea ce ține de partea mistică, din nou, simbolistică și neînțeles. Toți cei care au foarte activată această energie pe harta lui natală sunt persoane care vorbim despre ori parapsihologi, psihologi, mediums, tarotiști, din nou vorbim despre tarot, astrologie. Astrologia și tarotul se regăsește în acest arhetip și în arhetipul vărsătorului, da. Pentru că sunt informații care vin nou, fără limită, era să zic no limit, vin fără limită de undeva
de unde nu există explicație. Și spiritual, vorbim despre lumea spirituală. Lumea spirituală, știm, este lumea nevăzută, lumea nevăzută, neînțeleasă, neacceptată într-un fel sau altul. Însă, toți, fiecare dintre noi, indiferent că avem sau nu planete în zodia peștilor, acolo unde există pești pe harta noastră natală, avem tot acest mănunchi de a putea interpreta într-un mod subtil, dar profund în același timp, în care nu înțelegem de unde simțim ce simțim și asta e, oricum nu știm să spunem în cuvinte. Putem fi foarte amabili, calzi și maleabili, influența vine de la această mutabilitate. Când suntem în extremă, din nou, insist, când suntem în extremă amabili, calzi și foarte, hai să spunem, maleabili, ce înseamnă, da? Domne, dacă eu sunt o persoană care sunt una cu totul, cu tot ceea ce există, persoane, plante, animale, lucruri, obiecte și așa mai departe, când sunt una cu totul în acest arhetip și bineînțeles că nu există limite, această maleabilitate se poate vedea și pentru că sunt compasivă, da? Sau mă rog, am compasiune, că nu știu dacă înseamnă același lucru românește. Vine cineva la mine pentru că sunt o persoană amabilă, caldă, primitoare, da, care vreau să ajut, că sunt o salvatoare sau mă rog, am această energie de a asculta. Vine cineva la mine și îmi spune, nu știu, că are nevoie de ajutorul meu. Dar eu nu pot în ziua respectivă să-i ofer ajutorul meu pentru că am alte lucruri de făcut sau am alt program sau nu știu, nu contează, vreau să stau să mă uit la televizor, aveam programată o zi pentru mine, da? Să nu fac absolut nimic. Și fiind atât de maleabilă, excesul de maleabilitate, de căldură și de amabilitate, mă face, bineînțeles, să spun da în loc de nu. Din nou vedem un nou limit aici. Nu știu să pun o limită și să spun nu pot, nu contează de ce, că nici nu trebuie să dau mari explicații. Cine înțelege că trebuie să dăm explicații de ce nu putem să facem ceva pentru cineva, din nou avem o mare problemă. Aici ego-ul nu există, s-a anulat în totalitate. Nu, persoana este anulată în totalitate. Așadar, acest exces de maleabilitate, unde mă duce? Din nou la ce? La a fi propria mea victimă. Pentru că nimeni nu mă obligă din exterior. Poate mi se face o propunere, poate pur și simplu mă contactează cineva și îmi zice Nicola, am nevoie să-mi faci, nu știu, sau poți să-mi faci o citire de tarot? Și eu dacă aveam programat ziua aia pentru mine, nu, îmi pare rău, cu toate că pe mine clientul respectiv mă plătește pentru asta, da? Dar dacă am un minim de respect față de mine și zic, băi, eu astăzi am zis că nu fac absolut nimic. Nu fac, refuz inclusiv acei bani, refuz inclusiv acel, nu știu dacă să-l numesc neapărat ajutor, însă îmi cunosc, este despre aici no limit, însă trebuie să învăț să-mi cunosc limitele, da? Sau să știu să pun o limită în momentul în care eu am alt program. Vorbim despre foarte multă inspirație, imaginație și visare aici, da. Tot ceea ce ține de inspirația vine din aceste simboluri, senzații pe care am zis că vin de la Neptun, pentru că nu înțelegem de unde vin, însă le avem. Avem foarte multe senzații. Imaginația este la ea acasă când vorbim despre acest arhetip. Dar imaginația de foarte multe ori ce înseamnă iluzie, pentru că totul există și nu există în același timp. Sau totul poate sau nu poate fi, poate exista sau nu poate exista în același timp.
Visător, aici am scris visarea. Visarea este la ea acasă din nou. Știți acel 7 de cupe din tarot despre care tot spun eu că sunt așa, este energia telenovelistică din capul nostru în care ne duce la autoamăgire, la deziluzie, da. Ne duce la acest o fi, n-o fi, totul este și nu este în același timp. Acel 7 de cupe se află în fiecare dintre noi. Acolo este unde avem arhetipul ăsta pe harta natală, acolo este unde probabil de foarte multe ori putem să cădem în butoiul cu melancolie, în acel, în acea nebuloasă mentală în care am inspirație sau sunt inspirat, imaginația merge brici, vreau să fac ceva, însă o fac dintr-o stare de iluzie, de visare, și cad în acel ocean, în ocean, de nebuloasă în care zic, să fac sau să nu fac. Se regăsește această dualitate, se regăsește foarte mult în acest arhetip, pentru că e ca și cum el se simte inspirat sau ne face să ne simțim inspirați în acea zonă, ne face să, um, uh, hai să spunem, să simțim într-un fel sau altul că suntem pe calea cea bună, însă când intră visarea cu ochii deschiși, ajungem să nu facem următorul pas care este acțiunea. Da. Și bineînțeles că atunci când nu dăm un pas, de ce nu dăm un pas? Pentru că suntem în nebuloasă. Unde am scris aici? Nebuloasă. Suntem în confuzie. Și bineînțeles că nu avem curaj să acționăm în momentul în care suntem în nebuloasă. Nu e niciun fel de problemă. Acest arhetip nu este despre a acționa, este despre a simți. Pentru că de-aia vorbim aici despre intuiție. Dacă eu simt, eu vă dau exemplul meu din nou, poate de-aia pleacă lumea, că s-a săturat de cât vorbesc eu despre mine. Nu vorbesc despre mine, vorbesc despre ceea ce eu am simțit cu acest arhetip în interiorul meu. Dacă eu simt sau intuiția mea, acum totul poate fi o iluzie, ce să zic, îmi asum după cum zic, da? Totul există și nu există în același timp. Eu pot să zic, eu am pești pe casa 1. Nu ca și cum aș fi ascendent pește, dar nu sunt ascendent pește. Intuiția mea îmi spune, băi, cursul ăsta de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei poate fi folositor. Îmi asum că nu există vizualizări, îmi asum că lumea pleacă de pe canal, îmi asum toate lucrurile astea, nu este problema mea. Eu îmi fac treaba, eu continui să fac treaba și că o fi sau nu o fi și că e doar o iluzie de-a mea, asta o voi vedea după 1 an, 2, 5, nu contează, însă important este să-mi ascult intuiția. Pentru că la fel de bine, când eu sunt inspirat, dau un alt exemplu, da? Când eu sunt inspirată să intru într-o relație, încep să-mi imaginez că relația aia ajunge, wow, cine știe, nu știu, la deznodământul pe care ne-l dorim fiecare dintre noi. Și încep să visez cu ochii deschiși și să cad în iluzie, pentru că toată această iluzie și visare, imaginație și visare, mă duce în iluzie. Încep să îl, să fac ce? Să îl pun pe celălalt pe un piedestal sau să îi dau niște calități pe care el nu le are, da? Intru în propriul meu vis, în propria mea iluzie și ajung să mă autoamăgesc și apoi vine imediat deziluzia, bineînțeles, pentru că totul există și nu există în același timp
cu acest arhetip. Putem să vorbim despre vindecare. Aici m-aș spune că nu este despre neapărat doar despre faptul că suntem vindecători în acest arhetip sau, mă rog, unde avem acest arhetip. Vorbim despre puterea de autovindecare, da? Pentru că această compasiune de care eu sunt capabilă față de celălalt, iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. Când tu nu ai compasiune și milă față de tine, tu nu te poți numi o persoană care îi poate vindeca pe ceilalți. Tu nu te poți numi un mistic sau un spiritual sau un psiholog sau orice, nu știu, medium, artiști se regăsesc foarte mulți artiști se regăsesc în acest semn zodiacal sau în acest arhetip, dacă au multe planete în această zodie. Vorbim despre nu am cum sau nu voi ajunge niciodată, da, să fiu unul cu tot ceea ce mă înconjoară, dacă această funcție a acestui arhetip în primul rând nu se manifestă în mine, dacă eu nu am compasiune față de mine, pentru că voi ajunge să ce? Voi ajunge pe cealaltă parte, pentru că tot excesul ăsta de bunătate și de sensibilitate și de empatie mă duce la foarte multă confuzie și nebuloasă în ceea ce privește această viață, o să zicem, exact cum am zis mai devreme, asta este crucea mea, nu am altceva de făcut și astea sunt doar scuze și scuze din punctul meu de vedere, da? Evadăm din lumea reală. Ce înseamnă că evadăm din lumea reală? Ajungem să ne facem, mai ales din punct de vedere al spiritualității, psihismului și misticismului, ajungem să o luăm pe cărări, așa cum foarte bine am văzut, Neptun aici, deci Neptun este o planetă care în România este descrisă ca fiind o planetă cu un suflet foarte mare, așa, da, cu vai, ne aduce niște energii minunate, dar nu prea vorbește lumea despre Neptun pe negativ, care Neptun pe negativ ne face să nu fim cu picioarele pe pământ. Când Neptun este foarte, hai să-l numim, foarte accentuat pe harta noastră natală sau are, nu știu, ne identificăm foarte mult cu această energie neptuniană, ajungem, dragii mei, ca dacă ne uităm foarte bine în istorie să ne uităm, sau mă rog, în istorie, în documentare unde vedem acei mistici care ei pleacă spiritual, da? Ei pleacă așa în, um, cum spun, aici se zice retiros, nici, retreat, nu știu cum se zice în engleză, da? Pleacă cu lunile, sunt ăia care pleacă în vârf de munte și se duc și meditează și nu mănâncă carne și nu, dar extremă, vorbim despre extreme acum ca să ne înțelegem că nu orice persoană care este spirituală și are anumite, nu știu, credințe și face anumite lucruri, nu înseamnă că e rău, Doamne ferește. Pentru că aici vorbim despre extreme pe pozitiv, extreme pe negativ, evadarea din lumea reală ce înseamnă? Că nu mai am nicio treabă. Deci eu am văzut un reportaj odată, dar nu mai știu în ce podcast sau nu știu ce vedeam eu, un documentar, în care arăta un om din ăsta care probabil dormea pe stradă, da? Care probabil trăgea și pe nas, că se vedea că era într-o altă lume, în alt univers, cu părul lung așa, era un bărbat cu părul lung, dezbrăcat în pielea goală, avea doar nu știu ce pe el, și era așa în nirvana lui acolo. Deci acel tip de spiritualitate, de nirvana, de ești love, love, doar așa zicea, love, toți suntem unul, iubire necondiționată. Acei
volados, se zice în spaniolă, da, care le-a plecat mintea, li s-a dus în alte universuri și în alte, galaxii și în alte nirvane, iluminații sau, mă rog, cum să numesc ei, evadează pur și simplu, deci nu mai există, oamenii ăia nu trăiesc o viață reală, oamenii ăia trăiesc pe pământ, dar sunt pe altă planetă. Acolo, despre asta vorbim, da? Pentru că prea mult psihism, misticism și spiritualitate, eu mereu zic spiritualitatea cu picioarele pe pământ, dragii mei, iar în acest arhetip putem să cădem în acel gen de spiritualitate. Într-atât evadăm, fugim, dăm bir cu fugiții, nu mai vrem să mergem la muncă, nu mai vrem relații, nu mai vrem, trăim singuri, în pădure, cu lupul. E foarte complicat, știu. Vorbim despre persoane confuze și, așa cum am spus, cu mintea foarte confuz din punct de vedere emoțional, pentru că vorbim despre un arhetip de apă. Nu mai înțeleg nici ce simt, nebuloasa emoțională este totală, mentală și ea, pentru că Jupiter este o planetă care aduce influențe mentale, da? Neptun este cu influența emoțională, iar Jupiter um, cu influența mentală. Și aici vorbim despre confuzie. Mă uit în viața mea și nu înțeleg ce mi se întâmplă, de ce am ajuns unde am ajuns. Pot fi acele persoane care au fost, mai dau un exemplu acum, eu mi-asum și nu știu câte persoane mai pleacă de pe canal, asta este, nu este problema mea. Ideea este, acele persoane, oameni ai străzii pe care îi vedem și uneori le ascultăm poveștile, da? Nu e cazul meu, că eu nu fac de-astea, dar auzim, ne mai uităm la un televizor, ne mai uităm la un documentar și reporterii sau, mă rog, persoana care face acel videoclip întreabă persoanele astea care trăiesc pe stradă, da, homeless, și întreabă: "Cum ai ajuns aici?" Și vezi că au fost oameni care au fost poate doctori, poate avocați, există tot felul de persoane care au ajuns homeless. De ce? Pentru că într-un fel sau altul în viața lor s-a întâmplat ceva care are legătură cu această iubire universală, dar au transformat-o um, în cum se zice, necondiționată, are legătură cu această anulare a sinelui, da? Are legătură cu această oferire fără limite, această sensibilitate și exces de compasiune pe care am avut-o și are legătură cu ceva spiritual neapărat. Da, are legătură cu ceva spiritual neapărat. Sau o doză de misticism, psihism, vise, senzații, simboluri, nici nu contează. Este neînțeles. Pentru că ajung la dependențe, adicții. În viața lor reală, înainte să ajungă homeless, în viața reală, au început, nu știu, inspirația, imaginația și visarea i-a dus pe un tărâm necunoscut, pe un tărâm de iluzie, în care au început să se îmbete, nu îmbătat neapărat, da? Să se îmbete cu apă rece, după care au început să se îmbete cu adevărat. După care au început să, hai să zicem, să probeze tot felul de lucruri care nu să le satisfacă, să le amorțească, da, psihicul sau să le liniștească tot ceea ce nu înțelegeau în ei înșiși, pentru că ajungem să visăm sau ajungem să avem vise și să vedem simboluri sau dacă vorbim despre persoane cu foarte mari puteri, medium, da? Și, nu știu, acest mistic poate fi
foarte, foarte mult de vorbit, dar nu vreau nici să mă lălăi foarte mult, pentru că esența e aceeași. Aceste persoane ajung să se autodistrugă cu ajutorul adicțiilor, bineînțeles, cad în această extremă de dependențe și adicții și ajung, bineînțeles, să fie atât de confuzi și să-și dorească să rămână în această evadare a lumii reale și ajung pe străzi. Și când auzi poveștile lor, zici: "Wow, wow!" Nu pentru că sunt pești, să ne înțelegem, pentru că de foarte multe ori se subinterpretează, că lumea interpretează că, bă, eu tâmpita asta zice pești, e despre pești, mă, toți ăia sunt pești, toți homeless-ul sunt pești. Nu! Fiecare dintre noi avem undeva peștii, da, pe harta natală. Oamenii ăia poate să fie orice altă zodie, nu contează. Bun, pentru că s-au dezamăgit și s-au deziluzionat atât de tare de viață încât ajung să se distrugă, să se autodistrugă aceste persoane. Sunt victimele propriilor vieți pentru că au diluit în totalitate, sau hai să spunem că s-au lăsat diluiți în totalitate de orice altă iluzie din capul lor, care i-a dus, bineînțeles, către distrugere sau autodistrugere. Ce mai avem aici? Sacrificiu, am vorbit despre sacrificiu, da, suntem acei salvatori care vom sacrifica, vom fi capabili să sacrificăm foarte multe lucruri, însă eu insist atâta timp cât există conștiință, eu sunt unul cu tot, dar nu în detrimentul meu, nu pentru a mă anula, nu e despre asta, da? Pasivitatea este o altă manifestare negativă în acest arhetip, pentru că ajungem să fim, hai să spunem, mm, acea lipsă de acțiune, nu știu dacă neapărat din cauza fricilor, ci pur și simplu mutabilitatea poate da foarte multă pasivitate, ca și cum, da, un soi de superficialitate. Mm, Nu fac aia, nu spun aia, mm, nu știu, nu iau decizii pentru că aici e dualitate, prefer să pas, da? Pas, next, trec peste. Mm? Vorbim despre foarte mult haos emoțional. În momentul în care această energie, acest arhetip vibrează pe negativ în interiorul nostru, vorbim despre foarte mult haos emoțional. Nu ne înțelegem. Nu ne înțelegem pe noi. Dom'le, dacă acum 2 ani eram o persoană cu capul pe umeri, cum am ajuns eu aici? Acel haos emoțional, acel haos mental în care nu ne putem explica. Și asta este acel adânc al oceanului despre care vorbeam. Da? Adâncurile oceanului în care ne lăsăm pur și simplu trași, ne lăsăm absorbiți de propriile noastre emoții, de propriile noastre iluzii, de propriile noastre lumi spirituale, pentru că are foarte mult de văzut cu această lume spirituală greșit înțeleasă. Putem fi mari victime ale spiritualității când se activează acest arhetip. În ultimii 14 ani, dragii mei, Neptun a fost la el acasă în Pești. Și acum nu mai vorbim la nivel personal pentru fiecare dintre noi, unde avem peștii pe harta natală. La nivel global, universal, dacă vreți, umanitatea a fost, nu umanitatea a fost activată, s-a activat din punct de vedere global această um,
Nu această, noi forme de spiritualitate sau de a explica lucruri spirituale, lucruri neînțelese, prin simboluri, prin, hai să le numim senzații ca intuiție, da? Sau ca receptivitate, ce percepem. Sau prin vise. Câte nu au ieșit din câte lucruri legate de simboluri au ieșit în ultimii 14 ani pe piață. Numerologia, astrologia, înainte nu se vorbea despre de-astea, hai să fim serioși, da? Numerologie, astrologie, spiritualitatea asta de meditații, um, yoga, tot ce ține de a sta cu tine. Eu nu spun nici că e bine, nici că e rău, Doamne ferește. Fiecare lucru ne servește fiecăruia dintre noi într-un fel anume. De exemplu, pentru mine tarotul pentru că eu nu-mi dau în cărți, ca să ne înțelegem, pentru mine tarotul nu trebuie să-l folosesc pentru mine, ci pentru a citi, pur și simplu anumite energii pe care le văd acolo și am lăsat intuiția, da, să funcționeze în momentul în care mă conectez într-o, etalare. Astrologia pentru mine, pentru că nu că mie mi-a funcționat, eu am descoperit-o așa și pe mine m-a ajutat foarte tare astrologia. Dar vorbim despre lucrurile astea. În ultimii 14 ani, cu Neptun la el acasă, în Pești, vedem constelații familiare, dar nici nu mai știu eu ce a mai ieșit pe piață ca să pot să le zic acum pe toate. Însă vedem acel boom, sin limite, no limit, da? Boom, no limit în legătură cu această simbolistică. Explicarea viselor, da? Explicarea viselor. Toată lumea își dă cu părerea ce poate să însemne visele pe care le avem. Căutarea sensului în viață, Jupiter, no limit, încă o dată. Dragii mei, ultimii 14 ani a fost bombă după bombă după bombă spirituală. Suntem într-o nebuloasă totală. Acum Neptun a intrat în berbec. Berbecul este pentru a face ceva cu ceea ce ne-am băgat în cap în ultimii 14 ani. Nu a face ceva, de exemplu, că m-am apucat eu aici să explic astrologie. Nu, folosește pentru tine, berbecul este eu sunt. Folosește pentru tine tot ceea ce ai investigat, tot ceea ce ai captat, da? Tot ceea ce ai primit ca dar spiritual în ultimii 14 ani pentru tine. Să fii unul cu tot ceea ce te înconjoară și să ai compasiune, însă nu te anula. Omule drag, despre asta e vorba, în berbec nu se permite anularea și mai ales că vine pentru că berbecul este eu sunt și mai ales pentru că vine de mână cu Saturn, acest Neptun în berbec, da? Nu vă mai anulați, încercați să ieșiți din acest haos, luați-vă, dacă aveți nevoie, luați-vă un timp și spațiu pentru voi să vedeți unde nu ați implementat limite, limite din punct de vedere al spiritualității, din punct de vedere al compasiunii, a empatiei și așa mai departe, da? Ca să ieșiți din acest haos emoțional. Și înșelător aici se referă nu la faptul că, pentru că lumea când vede un curs de genul sau când vede explicații arhetipul nu știu care, abia așteaptă, uite așa să-și frece mâinile, pentru că suntem ipocriți noi oamenii, să zică, da, peștii sunt așa, berbecii sunt așa, gemenii sunt așa, ai dreptate, așa e, sunt puncte. Nu, eu n-am vrut să fac asta. Asta să o facă el alții care au 500.000 de vizualizări. Eu vreau să arăt că nici un arhetip nu e doar bun sau doar rău în, hai să spunem așa, în totalitate. Există manifestările, putem să ajungem să fim, da, aici înșelător, putem să ajungem să fim, să exagerăm, că no limit, să exagerăm și să îmbrăcăm totul într-o iluzie și să ajungem
Să împărligăm, bineînțeles că putem, dar avem un soare, o conștiință care ne zice: "Hei!" Sau ar trebui să ne zică: "Putem să ajungem să înșelăm, putem să ajungem să, ne facem foarte multe iluzii, dar putem mai repede." Știți cum e? Când minți pe cineva, nu-l minți pe celălalt, te minți pe tine. Iar pentru mine este foarte clar că tot ceea ce facem pe negativ sau dacă manifestarea este negativă, este către mine. N-are cum să afecteze pe ceilalți. Așadar, vedem că acest arhetip are niște calități minunate, minunate în noi, însă dacă sunt diluate limitele personalității noastre sau a ființei noastre, atunci ajungem, bineînțeles, să se manifeste totul pe negativ, să devenim persoane tururuu le numesc eu, persoane care, pentru că Neptun, peștii, casa 12-a, casa 12-a vorbește despre spitale. Când vom vorbi despre casele astrale, vom vorbi în totalitate despre tot ce înseamnă casa 12-a. Spitale de nebuni, da? Aziluri. Vorbește despre pușcărie, pentru că vorbim cu acest arhetip, bine, cu acest arhetip mai repede cu Neptun, pentru că Neptun este pardon, Neptun este influența energetică care ne duce, hai să spunem așa, um, într-un fel sau altul, pe drumuri greșite, da? Pe cărări, din cauza acestei iluzii și din cauza acestor dependențe, pentru că dependențele ne duc să facem foarte multe lucruri și când ajungem să cădem în dependențe, ajungem tot din cauza deziluziei și tot din cauza exagerării acestei părți pozitive. De aia spunem că este foarte important să înțelegem că paranteza pe care am făcut-o cu casa 12, casa 12 este ultima casă dintr-un zodiac și este casa care aparține subconștientului colectiv. Adică tot ceea ce înglobează uterul matern, eu am mai spus lucrul ăsta, însă nu doar uterul, memoria noastră intrauterină, ce vorbim și despre um, inconștientul colectiv din țara în care ne-am născut, din zona în care, sau părinții, familia în care am crescut și tot ceea ce am avut ca influențe în jurul nostru, în mediul nostru înconjurător de mici copii. Da? Deci inconștientul colectiv nu vorbește doar despre mine, că sunt eu acum aici, în acest loc, în Spania, în acest cartier, în acest bloc. Nu, vorbește despre memoria mea, da? Memoria mea, inclusiv intrauterină, a părinților mei, a bunicilor mei, a străbunicilor mei și memoria mea ca româncă, unde m-am născut, unde am crescut și mediul în care eu m-am dezvoltat până la o anumită vârstă sau până când am plecat din România. Despre asta vorbim. Când vorbim despre inconștientul colectiv, este infinit, pentru că este Neptun, este no limit, infinit și profund. Putem să încercăm să căutăm, putem să încercăm să mergem să facem constelații și să facem ce vrem noi, însă la un moment dat trebuie să existe o limită în care să ne oprim și să zicem: ok, stop, asta îmi face bine, nu îmi face bine, mă duce să trăiesc o viață evadând din lumea reală, pentru că nu se mai pupă nimic cu ceea ce eu am văzut la nivel de constelații, la nivel de, nu știu, orice alte terapii pe care le-am făcut, pentru că casa 12 poate să fie atât, am mai zis odată eu în trecut, poate fi o binecuvântare pentru noi sau poate fi o pușcărie reală. Da. Da, cam asta este semnul arhetipului peștilor pentru mine. Arhetipul peștilor asta înseamnă. Poate fi o binecuvântare, însă poate fi o pierzanie pentru foarte mulți dintre noi.
Nu mai am altceva, manifestarea o simțim fiecare dintre noi, o vedem, știm unde suntem cu acest arhetip, știm care este manifestarea lui în noi înșine. Acum fiecare face, na, informația există, faceți ce vreți cu ea. Nu mai am altceva, eu o pupăcesc și ne vedem cu tarot în curând, că na, asta e, trebuie să facem tarot. Vă pup, ceau!